Iată că se apropie cu pași repezi primul meci oficial din acest campionat. După cum bine știți, am fost mai mult decât obligat să amânăm prima etapă, având în vedere că avem 3 jucători convocați la loturile naționale de juniori. Este o onoare pentru noi că am ajuns la această performanță și putem să dăm primelor reprezentative jucători care să facă față cu brio. Am mare încredere în acest campionat. Sunt sigur că ne vom îndeplini obiectivul. Plecăm la luptă după o pregătire foarte bună, spun eu, jocuri foarte bune, amicale, puternice. Iată, ultimul amical s-a desfășurat în compania unei echipe de Liga 1, s-a terminat la egalitate 1-1, după un meci spectaculos și un joc foarte bun al echipei noastre. La sfârșit o să vă răspund și la întrebări, îl las mai departe pe Nic să vă spună câteva cuvinte. Într-adevăr, ne așteaptă un an foarte greu. Spun că va fi mult mai greu decât ne-am întâlnit în ultimele 6 luni. Vorbesc de retur de când am venit eu la echipă. Avem vineri un joc cu Filia și am văzut la meciul cu Chiajna 2. Sunt o echipă cu jucători cu experiență în lot, jucători care au trecut pe la Liga 1, dar spun că noi suntem pregătiți pentru acest început de campionat și vom da totul pe teren la fiecare joc pentru a câștiga cele 3 puncte. Bună ziua, îl așteptăm de foarte multă vreme acest moment, pentru că ne pregătim de ceva vreme și așteptăm cu toții să începem, să ne răbdători. Ne simțim pregătiți și sperăm să ne îndeplinim obiectivul de data aceasta, pentru că suntem pregătiți pentru asta și suntem motivați 100% să începem cu dreptul și să ne îndeplinim obiectivul. Am avut o perioadă lungă de pregătire în care ne-am pregătit bine. Am avut foarte multe meciuri amicale, care la fel am avut rezultate bune și așteptăm vineri să înceapă campionatul și să luăm toate cele 3 puncte. Ce ne poți spune despre perioada de pregătire, practic una pozitivă, și bănuiesc optimist pentru campionat, tocmai din acest motiv? Da, într-adevăr, băieții au răspuns foarte bine în această perioadă. Jocurile amicale am avut rezultate pozitive, au fost lucruri bune. Am avut și unele probleme la început, în primele jocuri, dar ușor, ușor le-am rezolvat. Chiar de asta am luat și acest meci cu o echipă de Liga 1, pentru că vreau să văd potențialul echipei, la ce nivel suntem. Băieții s-au descurcat foarte bine, au făcut față unei echipe de Liga 1. Practic, acum ne gândim la acest campionat pe care îl vom începe vineri. Suntem cu toții încrezători că putem să facem jocuri foarte bune și să reușim să luăm meci cu meci în primul rând în parte și să câștigăm punctele pe teren. Care ar fi aturile echipei față de sezonul precedent, tocmai pentru a spera ca favorită Celtă la promovare? Omogenitatea pot să spun, pentru că deja avem 6 luni de zile, 7 luni împreună. Au venit doar câțiva jucători noi cu experiență și plus cei jucătorii tineri, copii pe care i-am adus de la juniori. Ăsta poate să fie un atu pentru noi, că avem deja 7 luni împreună și băieții știu ceea ce îmi doresc eu de la ei. Am văzut potențialul lor și am mare încredere în acești jucători. Ai spus că o să fie un campionat mult mai dificil decât returul precedent. De ce? Îi spun treaba asta pentru că am văzut din etapa asta am văzut 3 jocuri. Am văzut echipele că s-au întărit, echipele care s-au înscris, Steaua 2, Mioveni 2, dau jucători de la echipa mare, Voluntari la fel, Voluntari 2, am văzut meciul lor cu Mioveni, au dat 5 jucători de la echipa mare și asta, din cauza asta spun că ne va fi mai greu decât anul trecut. Acum toată lumea ne va lua în seamă, pentru că practic în iarnă când am venit eram pe locul 7 și toată lumea spunea că sunt doar vorbe, dar noi am arătat că nu este așa, am dovedit pe teren acest lucru și am făcut pas cu pas, am ajuns pe primul loc. Din păcate nu am reușit să promovăm, dar
încercăm anul acesta. Nici o presiune și mai mare acum pe voi, pentru că dacă în retur poate ne locul 7, dacă promovați era o minune, sincer. Acum mă gândesc că la 0, toată lumea se așteaptă la promovare, presupun că și pentru tine și pentru toți jucătorii e o presiune mult mai mare comparativ cu ce a fost în ea când ne-a echipă. Da, într-adevăr, ai perfect dreptate pentru că acum am învățat suporterii, oamenii am învățat cu rezultate pozitive. Am pierdut doar un joc de când am venit eu la echipă, din meciurile amicale și din meciurile oficiale am pierdut doar un joc și lumea se așteaptă ca la fiecare meci să câștigăm 2-0, 3-0, dar nu este chiar așa ușor. Important este ca noi la fiecare meci să fim concentrați, să dăm totul pe teren, să arătăm aceeași unitate pe care am arătat-o la meciurile de până acum și sunt sigur de lucrul ăsta că dacă vom fi așa, vom avea aceeași atitudine, aceeași agresivitate, vom fi același grup unit pe care l-am avut până acum, vom câștiga jocurile. Care sunt principalele rivale? Măcar așa în teorie la promovare, acum la început de sezon. Da, din ce am auzit și din ce am văzut și eu, Voluntar 2, Alexandria, Podari am înțeles, care ar fi echipele care trag la promovare. Acum vom vedea ce se va întâmpla pe tipul campionatului. Sperați ca suporterii să vină lângă voi să înțeleagă că până la urmă acesta este singurul proiect viabil în de față în fotbalul piteștean și că până la urmă vă reprezentați până la urmă Piteștiul, Argeșul și că ar fi bine să vă susțină. Eu Mi-aș dori din tot sfătul ca suporterii să vină alături de echipă pentru că în momentul de față suntem echipa orașului, jucăm pe stadionul Nicolae Dobrin. Lumea trebuie să înțeleagă că se dorește aici să facem performanță. Am luat-o de jos, echipa a luat-o din Liga 4, eu am venit în Liga 3. Ne dorim cu toții să reușim să ajungem în Liga 2, să ajungem și în Liga 1, Doamne ajută, peste 2-3 ani. Important este ca primul obiectiv să ne definim acela de a ajunge în Liga 2 și dacă vom avea suporteri alături de noi, ne va fi mai ușor, pot să spun, pentru că atunci este o diferență când joci cu suporterii în tribună, când te încurajează și când joci cu stadionul gol. Noi ne dorim de sfârșit ca ei să vină alături de echipă. A contat foarte mult în situația asta și preluarea brandului. Cam care nu sunt discuțiile de la voi? După cum bine știți, în acest moment s-a constituit o comisie de negociere în cadrul Consiliului Local Pitești și sperăm ca încet să putem achiziționa acest brand. Referitor la suporteri, pot să vă spun că s-a coagulat, ca să numesc așa, un grup de suporteri care se duc peste tot unde joacă echipa în deplasare, vin acasă, deja am văzut că și-au confecționat benere, și-au confecționat fulare, steaguri și așteptăm alături de aceștia și alții suporteri. Nu crezi că e cazul și de o campanie și de niște discuții mai aprofundate, pentru că suporterul nu vine așa, mai ales în contextul știut? Noi facem și am început o campanie agresivă atât în media scrisă, cea audiovizuală și media de pe online. Și aici mă refer la pagina oficială de Facebook, la pagina oficială a clubului SCM Pitești, www.scmpitești.ro. Încercăm prin toate mijloacele să atragem suporterii pentru că, așa cum a spus și Nic mai devreme, echipa îi va răsplăti cu jocuri frumoase și spectaculoase. Eu am avut o discuție cu șeful galeriei, celor de la Fecial și 1953, în care am încercat să explic ceea ce se dorește aici, proiectul care este aici, să-l fac să înțeleagă că ar trebui să vină alături de această echipă. Eu sper în continuare ca ei să vină alături de echipă. Nicu, meciul astea la România cu Muntenegru, cum l-ai caracterizat? Pentru că e frustrant. Să pierzi așa într-o două puncte. Da, într-adevăr, a fost un meci echilibrat, pot să spun. Am fost o echipă a României care a avut o atitudine, s-a văzut că este un antrenor nou în momentul de față, că este la primul joc. A fost o diferență față de campionatul european, dar din păcate nu am reușit să câștigăm cele 3 puncte. Erau foarte importante pentru noi. Se întâmplă să ratez 11 metri pentru 90 ceva, nu putem să-i tăiem capul lui Stanciu acum că a ratat acel 11 metri, trebuia să câștigăm meciul până în minutul 95, pentru că într-adevăr am dominat jocul, am întâlnit o echipă a Muntenegrului care s-a apărat în propria jumătate cu toată echipa și a jucat doar contraatac și faze fixe, ceea ce le-a și ieșit. Sperăm la meciul următoare să reușim mai mult
să fim mai ofensivi, să reușim să ne creăm mai multe ocazii de a marca și să marcăm mai multe goluri. Dar e o presiune mare când ai penalti în 90. Mi-am amintesc că, nu știu, tu ai atât un penalti în 2004, la un Da, am arătat și 2-2 în minutul 90. E o presiune mare atunci, nu știu, când știi că Da. totul depinde de execuția ta. Este o presiune mare, într-adevăr, pentru că în acel moment să face poarta mică și nu mai este la 11 metri, să duce la 25 de metri. A fost o presiune mare pentru el, 30.000 de oameni în tribună, toată lumea își dorea să câștige echipa națională, era primul joc de calificare pentru campionatul mondial. Se poate întâmpla la orice jucător să rateze. A ratat el Barge în finală de campionat mondial. Ca și plusuri putem nota ceva seara în jocul echipei. Da, am spus mai devreme că am văzut o atitudine pozitivă la jucători, am văzut o reacție după ce să pierdă mingea. Pe faza ofensivă au încercat câteva lucruri să facă, dar nu poți ca și antrenor într-o săptămână să schimbi totul dintr-o dată. Trebuie și lui timp și sper să reușească să-și pună în practică filozofia pe care o are domnul Daum. Mulțumim. La fel de bună